Te-a succes prima buclă? Primele două bucle cu Subaru, cu Denny, și ultima cu vaca cu centru de greutate bun, jos. Acum... Cum a fost, per total? Cum a fost? Foarte mișto. Ăsta e interviul pe care vrei să-l faci. Ce ți-a plăcut cel mai telefonul? Tare? Ce ți-a plăcut cel mai tare? Ia-mă Borsec, sponsorul principal. Zici ce ți-a plăcut cel mai tare? Ce mi-a plăcut cel mai tare? Da. Erau niște super gagici pe marginea traseului pe etapă, între 60 și 80 de ani. Ai avut timp să le vezi? Flavia. Ai avut timp să le vezi? Păi de mine. Păi din Logan, că merge mai încet așa mai. Din Subaru n-am avut timp să admir frumusețile naturii locului. La cât intră? La cât ieși? Nu mai contează? Cum au mers băieții? Cum ți s-a părut că merg băieții? Păi ritmul e ca de obicei, numai că nu e ca în campionatul național. O lasă un pic mai la un 80%, așa, bănuiesc. Da, bine, se merge foarte bine în principiu și progresul de la un an la altul se simte. Ți-a plăcut? Mult. Te mai dai? Ca de fiecare dată, normal. Da? Multă baftă cu tine. Să fie. Mersi frumos. Mai de ce.